Bună seara! Bună seara, vrut științiți armâni, che ne aflăm, tima beta armânească, Hristorul s-a înălță, dimiază este analipsea și avem oaspite tora seara, Teodora Păslaru, amintată Caluda, din numai Păslaru o amintă după ancorunarii, după ți smărtă. Teodora, ghini viniș, tima beta armânească. Bună seara! Haristo molto ti andumu seara esta. Mi hrsesc mult siu cu voi tora seara. Ți zic. Ghini viniș, nica unoară. Vrem să acorchim o abeta și să te întrebăm niheamă de care hitini, să ne spune dau lucruri de taifata, de femeia ta, părinți, păpâni. Știi că de multe ori așa acorchim aestim abeți de cafe joy, așa că tot așteptăm să ne spui niheamă de taifa și de femeia ta. Daima mi hârsește asta cu deacurihi și eu hiu fata al steriu Caluda și alivandi al Bafani. Fenda meu era de Ceamurlia din Zeană și mama de Sinoe. Din partea al Caluda, paplu se amintă seres tu gârții Siderocastro. Iar ai dus acolo văroară? Nu, nica, dar mă voi mult să ajung. Vai binioară. Delicia. Și din partea Alimai Caluda, Maia era de Albacalia, era de Bachița, de Vărgăriei. Din partea Albafan, Papustila Bafani, erau de Sinoe, Papustila și Maia era de Alvucat, ei erau de Cavala. Și au Exact, îți vezi Cavala. Nu-ți poate să nu ne vezi. Delicia am nădia că va să ajungu. Dubana este așa acolo. Așa ți zic că este un îngrăpsitor de permite de cilimeani Gianni Rodari, este numele lui, este italian și el zice că ficiuriții daima înveață triei, prota de la taifă, că înveață sibă și cusurin și nipot și așa că ți zic că și eu așa am învățat prota de la taifa mea. Nicutirul meu este Felix și am doi cilimeani Ingrid care are 18 ani. Care este mult itră și care este mult itră. Mult itră. Este la Sava, înveață, mult ghini. Tihi să aibă. Tot la ghini să arăt că ne-aduc aminte, am dat ți-ai tine că tine hi de tațali dadi, care lipsește să-i zic a fetiei că să nu înveață ahăt multul. Nu lipsește că de ambițare, mă lipsește să dânăsești să ne-am de ambițare. Da, asta este doar a ei și ne hârsim. Adică și Ani care are aproape 9 ani. Care validăm nici manclo, mazvasnă mazva, nu la nimi este VIP, este vedetă. Vas în urma că te este lucru. Da, și dimineții zic, adrai tubana asta multe, nica înveț, ca fițu înveț timini câtițiva, adrai mulți ani comunicare și marketing și publicitate, advertising, și toara de Sonia, dar branding și marketing mai mult. Poate să ne dă să dau lucruri niheama mult de paplu tău, că știu că el ți-avea rămas canda tora până tu Sony, tubană. Paplu muri la 98 de ani și fu mult mintimena și fu pe minti până toara de Sony, când unești să-l ved, să-i bași mâna înainte să ia calea mare, fu așa un harau, că azbrum doi, era și câgia și el azbra gârțește și vârgărește și chiar aveam zis să mai papule, că ți nu ne-am vițat și pe noi gârțește și vârgărește când eram niți și zice, mea, cât aminte avum. Și nu ne-am vițat de alihia că zicea, că și azbrau ei, nu azbra ei. Da. Și în rest zic că avem adrai
merisesc cu multul lucrurile imșate, merisește multul să dar lucruri cu mâinile. Partea asta de creativitate, fudaima, nu știu cum zic, permânește creativitate, plăsarea, bzii, dar în asta niheam... Azi mă auzim tu engleză, creativity. Așa că na, cu partea asta de creativitate, este vrerea mea, nemamarea. Știm, la zburăm sigur am multe testul lucru și de care adăsești și dau lucruri de papla tău, nu știu, desi am zis altă oară că vizi un cadru cu el și cu Iani și cu Năcărlibana și zi tu mână și îmi păru că Iani și-a aduțit mult cu el. Da, nu știu tora cât eu bate și ani, na, este mult umșat să mă treci să dă înapoi și să știi, fata mea îmi zice tu nu că ți hipia că a câță tuți străpă pâine aproape. Și Iani nu la câță pe Pablo, mă știu la câță nici amă și da, ei sunt tu de înapoi acolo și nu vezi. Nu voi să greșesc cu zicem a motritorilor a noștri că poți să bagă întrebări, perios sunt video ți da live pe Facebook și că va să apândăsim la aceste întrebări cam a cât tu bitisită. Ma să aveți întrebări, Titeo, vă așteptăm de la tineri, de la cam trecuți, de la toți. Cum te apropiași tine, Teo, de armânami? Era una duchiare ți-o avea și de tot natu geam la tău, vinea și ți tu bană cam amânat, am dat adrajdadă, am dat buși ficiuriți. Măi, limba armânească fă prota limbă. Pe mine mi crescu Maia până de 3 ani când unești la grădiniță, nu ați vreau altă limbă. Acolo fă cheamă Zoris, mi-am gâldăsescu cu tuți. Chiar mama îmi zicea că lângi după ți vini tulcea eram atunci, că și vine Maia să mi vadă, lângi de dor la ei și zici Maia să nu mai zbrăși că nu arași, că nu va că chisească can. Te-a spăreași că nu te-ai căsea duneaua în vârliga. Și știi cum este, că oamenii au mare nădis aparțină, sibă parte din parei. Să știi că sunt o parte din parei. Și e mult greu, știi mare, știi nic, sibă horia. Așa că de-ația minduiescu că voi ar fi. Ama noi azi bram în casă, daima, și fendia meu era mult un naționalist, și aveam în casă multe cărți armânești. Prota oară când ne-a dus izborul la nostru de Freiburg, adică era și de hârsit, și pătruns, și noi daima azi bram în casă. Plus că tu soi al caluda, năhima și jucători și cântători și avem și multe nunți, că him taifă mare și avem multe nunța, că ți-ai multe nunți când eram mică și cumva, fui crescut lumea asta, eram acolo, sigura că bana tia pinzeană cu și nu mai e chiroa și multul zducheste cu taifă, cu greutăți, cu tuțiini. Eu sigura că nu ne adunăm, nu ne îndămusim cu oameni tu bana noastră, ne îndămusim tamam cu aței cu care lipsește să ne îndămusim și să mai deschid nici cântiuși, mai duchește. Ni cheamă. Și nu mi-a lăsat ca nu ară de limbă. Funii cheamă și pe silențiu stampa azi, ieși, că limba era, nici limba nu s-a lăsat de mine. Tora duchescu și mai multul că am zboară tu mine de nu le-a zăi de care știi cât chirau și în nina și când mi-a cățai s-a pridu. Poți să zici un aftare zbor? Orse este un zbor de-l zicea tata, dar tata a murit când eu eram nici
cu Iani, altora aproape 9 ani. Și ninti, nu știu, și eu nu-l filisica, nu arăt bana mea orse. Când a hurhi să tornul pe armâneaște permite cilimani, așa îmi vine din cale și mi-a pe dinăuntru foa și din 6 ne aduc aminte de orse, nu știu, de eu vine cum vine, dar mi hârsim mult. Îl petri cu voră. Yeah. Hrioasă, Teo. Eu, de daima, de când te știu așa, nu te știu de daima, are în 2 ani de an, te știu. Te știu tot nașiții hrioasă, hrăcoapă și mi hârsesc cu multul că am dat ved, că am dat și eu ni cheamă ma hrioasă, ni cheamă hrăcoapă. Și a răspândești să învârliga de tine energie mult pozitivă și îți hristusim mult, tu să avem soață, tia este lucru. Am acum să știi că hitul năsoi de cântători, de jucători și n-are hari să vedem și cum cântă și cum joți. Am și bana câteva roară în aduții și hopi cam greali. Știni tricuși un actari hopă, m-au tricuși tot cu arăslu pe buză. Ia și te vizum noi, la lanță. Nu știu cât zoriți foață, ia. Noi alanța și te vizum că erai mult cu nădii și că lucrurile va si băghini și că lipsește si băghini și nu știu, să zic neheamă de cum trecuștini peste ațea hopă greauă și cara alți oameni, alți mieri va să hibă streacă pe toahtare lurii, ți urnimi poți le dai că, nu știu, așa că te văroar nu poți să afli tuti hăbările ti un lucru mult ogonia și este imagini să le spună vără ți trecu pe toahtare lucru. Yeah. Toraș ținți ani avui ni cheamă Harken de sin care Harkenlu tu Românie este și moarte. Mutrit ca o plăgoare mult greauă. Și asta de alihea mult greauă, adică nu fuiși lișor. Sigura că fură un hopă mare, nu mă știi mine și tuța mei, care fură știi taifa mea, Iani, aveam nic. Fu mult greu tituț. Minduiescu că ca fi untul ini cu miră, ca fi om are mira lui și nici cu puterea să-și ducă mira asta. Așa că prota fu zori, aveam căzută, ni cheamă, nu mai aveam și mult râs. Dapoi a hurhis Duchescu că lipsește smitornul cu fața câtă bană, nu câtă moarte. Și de mine fu mult zori că nu ne aflai informații de Harkin și de cum este, că toată lumea a braște de prevenție, cum să nu adari, ți să adari, să nu adari, deci eu nu avui tu soi, eu nu mă carne de vărzații ania, adar sportul, bânam sănătos și nu am 2 cilimene, nu para eram... nu minduiai că poate zin actare lângoare. Când uini un actare nu ini dip degeaba, te-am de să ți va, tini știi bana ta și te mini fu un chiro greu, mult bun. Când a hurhi să îngâldăsesc cu multe lucruri din nu paravalea îngâldăseam văroară, desi vas ghiveseam inghiți cărță. Că să trec informația, nu armân la tine acolo. Și nu că mi hârsesc cu cătricui pita asta, că nu-mi pare rău cătricui, că timini fu un lucru care îmi dezviriză mintea.
Noi tot nati știm, și că vrei să dai câtă țiva cât talanță și iar că Hristos simte este lucru și știu că tine adrași și atunci și una fimiride, după ți tricuși ațel chiro de lenguari, adrași una fimiride, ta si ajut și alanță care ajung toactare hopă, să știi cum să treacă malișor. Poți să ți neheamă, te ia este lucru. Timini fu mult greu că nu ne afla mai este informații. Te agudești, știi, ok, prevenție, nu știi de prevenție, dacă nu mai ți previi și te agudești, ți adari, cât iuneț. Și mine fu mult greu să aflu lucrurile astea și de apoi am indui după ții, de Dumnezeu, eu știu engleză, știu scaftul, zici, dar ți-a dară mierele țale de nici nu au puterea scaftă și nici nu știu cum să adară. Și zici că după ții va strechiul de asta, va să adară nu fi mirită și știi cum este. Când vrei, ind și oamenii care să te ajută. Și noi și la Avon, Aua, București și de una fată care mută firma și a drai fimirida asta care eu am grăpsit de adun cu Nica una fată care avea trecut în intea mea cu vreo 3 ani, care era jurnalist și am grăpsit și înainte de chimio, ți s-a dar și de radio și cum este. Sigura că este nu este ideal lucru la cafiom. Cafiom este ahoria, complet ahoria. Și noi am grăpsit acolo niscânti lucruri ca să aibă omul una idee generală de lucrurile astea. Și la scoasă mă drăm vărăzații, fură ținținii în funden la una fundație. Și mai petricum și toate că se bați, Timișoara, Brașov și să mai adrară evenimente. Fu un lucru bun. Mi hârsi multus la dar timini fu și terapeutica și să dar fimirida țea, mi ajută multus să trec pisti hopa asta, dar cât a fu. Și ora să gârșim de ea, de-ațea hopă. Nu gârșim, știi că noi așihim oamenii. Când tu te agudești, minduiești că vai, ți va să dar de tora, dar după aia n-a gârșim, iara nu ia stresul, iara nu ia toate minduierile și cum mi-aproc de analize, îți vezi cum e. Mi-așez înapoi, eu lipsești siu, tu mini. Lipsește să ținem că este fimirede, este tu îngrăpsită tu limba română, știi, aței, nu știu, desi, este vără care are ananghi de actări informații, vă băgăm linkul de la este fimirede sum live-ul de pe Facebook. Și biti simt oracul în goarea, noare, tricu, dusi, armasi maș haraoaș, mirachea, ti lucru, ti bană. Dimi găsești ca drași PR și comunicare, tima multi branduri. Tora tu ziua de azi avzăm că se zburaște multuși de branding personal, care sigur este ahoria de branding luților, dar te vră marcă, zicem, te vră lucru. Este anaghidia, este branding personal tu ziua de azi. Maxus, nu știu, când tot nu știu, social media esa năpinzi câte una turli de sim tu țidghea, să ne spunem tu țidghea, sima și, nu știu, să adrăm caduri, nu știu cum, ca și imagini. Lipsa și să avem angătan la este personal branding, cum zici tu engleză, de când uhim maniți, matiniri, i va lipsește să avem angăta numai și atunci când o hurhim lucrurile, tu ună zânate, tu ună domenii. Care este minduiera ta? Deci putem să adrăm o și ună biane, anamisa de branding, să fi branding, ti vră marcă, vră lucru și acel branding ti ca ființul, brandingul personal. Este un lali Tom Peters, zice, care el zicea un lucru, că naima de simasiei zânate a omului lipsește sibă brandul cu numai lui. Și asta e nu cu numai și cu numai lui, e brandul el. Tora
poate vără de motritor, nu știu, ți este branding-ul este cum ducește duniaua, că este un produs, un lucru, care este identitatea lui, care este... Ți axi da mai largu, te alanță, un lucru, o marcă și pentru Sony și un om. Și ți la dar a horgia de alte lucruri. Că un turli este branding-ul de, nu știu, telefonii și un turli este branding-ul de creme de față. Altă turli se comunică și un șalanto. Personal branding este cum ducește lumea cum hitini. Până Sony, noi tora cu toată asta social media, vrem, nu vrem un personal branding, că ca fi un ți bag acolo pe frânza lui de Facebook sau pe alte canale, ți bate el. Și personal branding, mama asta este, cum ducește lumea că hitini, cât îi unezi, ți interese ai, lucruri de astea. Sigur, când o dar personal branding ca să a scos parați, ca să minți parați, lipsește și multul minduit și să dar lucrurile cum lipsește. Că, vezi sigur, care hitini, ți te lisești, ți știi să dari, ți isai în spatele brandului, ți scupo. Că, nu știu, mai sigur cântător, armând, scopul este să ajungă, nu știu, pe multul cunoscut sau scopul este să amință multe parați și atunci comunicarea va să dară anamisa de este lucruri. Naima de simasi lucru este autenticitatea. Te spui dipa și cum hitul bana de cafezu. Și tine poți să zici de tine, tu năturli cât oamenii, nu știu, mă auși, mesajele sunt o altă turli față de mesajele câte tine. Este că lipsește de mangătan și ți spunem, eu spunem. Că tora din avem atât turli de hălăți, cum este Instagram, TikTok, Facebook și tuti lichili sunt o împărțăti tora. Mai mulți ații mai niți sunt Insta, TikTok, mai mult TikTok decât Insta și alanță cam niheam cam atui lichi ar masiră pe Facebook și sigura va și ați spun, cum se știe sibă te-ațea parei de oameni mesajele lipsește sibă ta mama și te-aței oameni că altul nu va să îngârdăsească. Ma să-i zici la un de 50 de ani lucruri de liziți la un tine nu va le ducească și atunci nu va să încupără sau nu va te mutrească, nu va te urmărească. Ama ți zic că este, tora mulți tineri ved că este și un miraj al influencerilor. Ca fi un... Toți vor fi pe influenceri. Mărații, toți influenceri vor. Și de alicia, v-ați dipisească și cu asta, că nu este un lucru ahândos și v-ați ducă cum vine. Dar ți-a lipsea și mai vrei să dar ți bate tine personal branding, lipsește și mai mult tip personal decât tip branding, știi? Să ai, nu știu, să ajungi la usia ta, la esența ta, știi? Și asta lipsește Minduescu ca fi un stornă cât el, îți vadă de alihia, ți lor știi să dară, de alihia, că mas lucrurile astea va sibă ghini cu el, dar apoi așa amintate cu va sibă cam bun, adică va să îndreagă tuti. Minduescu va că este personal branding, va esti mai uidesit, te atunci andacați lucrurile tu ună zânati. Că lipsește va să spuni tu ună turli ca să, nu știu, ca să se ducă și lucrurile ghini, ca lanță să te mutrească, să știi tine că e un om tinisit, că e un om ți-ți zborul, zicem. Și așa poate simnă și lucrurile tău mai ghini. Și m-a sus atunci când ai un emburlăchia ta. De-alișa. Și
să dar o strategie când vrei să dar personal branding, să dar... Vrei să ajungi, vai. Eu și vrei să ajungi. Și după aia, sunt mai multe lucruri de aderare, da? Asta este un business și trebuie să știi de ce vrei. Își va ca la Idia, ca la brandul Safi Branding, lipsește să dar acest lucru mai mult chiro, că nu se poate așa-ți pisti mulți vor așa pisti noapte. Furtul chiro, să te duchească lumea că aestul hitini, că maca vedo acest lucru, știu că ațea este Teo. Nu m-aș cum să spuni tu cadura, ma știu că m-as mindescu la Harau, v-ați mindescu la Teo. Lipsește mult lucru și influențele ăștia care adară lucruri de alihia lucrează mult. Ți-va tu bana asta nu ini așa din cale. Lipsește lucru și si să bați acolo Jean-Luc tu ți-adari și să bați Jean-Luc va să iasă de alihia ți-va mult bun. De alihia este și este presiune de Anvârliga, la tineri m-am mult minduiescu de la lanță de Anvârliga lor, care tot ziua zicem că sunt acolo, e pe Instagram, e pe Facebook, e pe TikTok și da, aș minduiescu că este nici amuzori, ei. Mai da, așa este, ini cu ilichia, știi, mai trec ani, mai duchești să că masi bățiva care nu-i bun titini, lipsește să dai bloc, să nu mai mutrești să canoară, masi țiva ți mutrești să nu-ți aduci harau, dar gelos, nu știu zbor gelos. Ziliu. Ziliu, ok. Dar ziliu, lipsește să nu mai mutrești acolo, să vezi arahada și lucrurile care te risesc pe tine și care îți aduc harau. Și to razducem niham alarg on da tu idgia direcții zicem și să mindim la turlia asta tu care ne spunem tu social media. La ți lipsește să avem angătan și vai maxus tu aest care ne caftă să ne spunem tuți farsi, să fi fără de căsuri, îi spărem că himași. Lipsește să avem angătan și maxus vai aței de ilichii ca mai nică este de simasia este lucru. Social media lipsește să nu luăm lucrurile daima alihia. Și să nu vizuitora mult că oamenii să stai onia pe Facebook și spun și zboară cam agreali. Minduiesc că când din noi nu are averul alihia. Și să avem, nu știu, să întrerup. Este niheam Zori cu transmisia vahi la internet. Să avem tinii și să îngădăsim că nisipare de simasie este că să avea dănăsite niheam de la internet. Ok. Și zici că lipsește să avem din noi și să avem tu minte când din noi avem nu când din noi nu știi tuti lucra și au istorii de bani și de-ația un a sproscut un fel, alții tu altul fel, așa că mi se pare n-ai magini să avem tinii de toți azbor care sunt. Ferioasă. Vedem cum, zăsim, maninti că este comunicarea azi duți tu diafori turli și minduiesc nu știu, ți putem să adrăm noi ca să iacățăm, zicem, tinerii armâni,
cum putem să ajungem la ei pe această comunicare malișor. Din ei sunt tutora împărțiți tu mai multe locuri, cum zicem, TikTok, Instagram. Mai asta cu turnarea la armânia astea și de... eu dai mă aminduiesc că sileametea, mântuirea este personală. Și ca fi un care știi să adară un lucru, care are doară și va să adară lucruri te armâni, să le adară, să nu așteaptă de la alții să le adară. Mi se pare că, sigur că ca fi un din noi, am grea că taifa și lucruri și ți le avem și e greu să afli chiro să adari lucruri armâneami. Am nădia că ca fi un masadar țiva, lucrurile va să ducă în zeană. Și atunci când o atinilor va lăsi deschid orixea și ochii, va să aibă pății să-l cadă ochii, știi? Și care să nu aibă orixii și care să lipsească, nu știu, să sibă tu năturlii de context, de, nu știu, cu năturlii de zburare cu ei, care să deșteaptă nici mai este orixii, cum ți lipsește să adrăm tu ziua de azi. E greu întrebarea. Apandisea. E mult greu. Nu știu ce-ți zic. Lipsește azbrare cu ei, lipsește adrate contexte cu ei, de azbrare. De la tine, de mi va să zburăm de apoi cum ții cu la ea aflași tine, Sigur că toată partea asta de artă, de literatură, este mult îmșată și oamenii sunt ahântoa de a horghea ca fi un și au minduiari a horghea, e greu să adun pituți. Ama țiva e astea clo, țiva îi leagă pe oamenii ei sau au una arăzgă armânească și țiva e astea tu ei. Cumva va deșteaptă văroară, ma să aibă și context. Așa este că tu chirulodează, spari că chiar e mult de tu context, de mici bânarea tu tăi furiasti a horia de cum știam noi maninti, cum bânăm noi, zicem, cu păpâini în casă și cu tuduhlu armânescu. Ama noi așa avem nădia, că... Ba ne minduim la mai multe eventuri și să adunăm. Știi și de mai multul de zbor cu ei. Și vedem, putem să aflăm și de mai multul de zbor cu ei și vedem ce așteaptă ei de la partea asta armânească a lor. Ziceam tora maninti că tine afla și unul cu la ei. Ti trițearea mai largă cât cilimea tăi la partea asta armânească. Și a hurhiș de baiachiro, de canda de un an de zăli. Bași tu chirolul ăsta de pandemie, nu știu desi pandemia a fost, ți tipim cât a este lucru. Știa hurhiș să lucrezi de adun cu Iani multul. Că îți băgași tu minti că lipsește să la înveți armânești și lipsea să afli un culai uidisită cum să dare actari lucru. Și va năzis tiniții a hurhiș să dar, că n-au un om mult uhari și mizi așteptăm să scoți iar câteva video, audio, material video, că sunt tot mirachi și va li băgăm linkul aestu live de pe Facebook, ta să li vadă și mai multe dadi și poate va sia și ale urnechi de la tine. Așa că te plăcărsesc cu să ne spui niheamăti aestu proiectul șat ți la hurhișan. Amortii cu Iani nu a zbruma și mult armânești în casă, ni mama nu a zbura și multul și cumva duchi că este zori tiniți să înveață și un start, un apurhită fu cu halciu sima care mi îngris a pridu cu Tom Sawyer niheamă și mini fu un lucru așa din nipistipseari că prota oară când duchi că avem o limbă literară. Atunci
A cățaș prota să priduți pe În minte aveam acurhit în iheamă, că ea ne-a dat engleză la un sculi aua lângă noi și are un descăliță mult mintimenă și tot le băga turli de permiti de înveață nativi limba. Și cum își dau azi, mă, dacă ești să înveața și engleză, putem să învățăm și armânești. Și sunt permiti a horia, tora ilichea esa de ficiori, nu le risești permitele de le știm noi de când eram niți. Nu le arsescu și lipsea și bățiva de tora. Și literatura armânească de ficiori nu este atât de mare și acurhi protauară, acurhi s-a priduc pe Pimacea Rock și Pete the Cat. Pe Pimacea Rock fu fu extraordinar că Ania Macea Rock este un zbor lalea meu, fratele al tata, la Linachi, înțățea Macea Rock când eram mic. La fel, era un zbor așa de mi hârsi mult când îmi vini și mi-a una legătură tibana mea de maninte, de când eu eram mică și hârsită, cu haraua niților. Și fu mult umșat când a hurhis la priduc și îi zice Aliani să-mi ajută că lipsește și savdă. Și fu de-alihea mult umșat. Și acolo a hurhi iara să-mi saflu zboară. Și asta mi-a risit mult de mult. Și popii, este un zbor așa din șat, când zici nu bați păpuță, bați popile la niț. Este mult. Și este și un chiro, mașa nostru, mașa meu și Aliane, adrăm maș noi doi țiva. Și este știi noi, este ghini, că și-ar de mult și își zori. Este un lucru mult umșat, că dit cafi video ți-l scutesc tu migdanis, ducheaști vrerea. Și este mare lucru. Masi bășiani, nu știu prea cloiuva, îmbărliga de tine. Mal plăcărsim zinaua. Diminti. Iani! Știi că toată duneaua care mutria ți-a video ți la dragi. Bună ziua! Nadar cu mâna ni cheamă? Da? Ne hărsim sti videm. Și meacă boața ți-o avea zăt mult duneauă, care mutria ți-ali video ți la dragi de adun cu Teo. Vrea mult sti și videm. Și ne hărsim mult că ti videm. Și m-ați vrei să ne spuni, nu știu, unul ditațeali poezii, ți la dragi tu Sony cu da și pe video, audio-video, vă ne hărsim mult. Pe care vrei să ne zici? Vimtul. Mai știi? Nu prea. O știi. De la început, ok. Da, așa. Prea galea, nu n-au unisi. Nu-i grești. Care-i grești a vintului la îndemulțări, că nu are prostul. Sufru protul tu țeri. Bravo. Asta este așa și una scurtă provă, că m-ați mutriți la țeali pirmifi cam alunză, ți le adrar de adun Teo cu Iani. V-ați vedeți cât hari și sunt și așa cum zici maninti, v-ați duchiți cât vreari. Iasi dit este omșat proiectul ți l-a adrat și minduim, avem nădia că vă alduțeți și mă largă multul chiro de aoași ninti, că este dalihia mari ananghi de ahtări lucriti ficiuriți, că nu știu, să ajungem la ei de anda sunt și mai niți, va lăsi deșteaptă și a lor ca maonia mirachiati partea asta lor armânească. Iani, vrei să nu mai zici ceva, tu bitisită?
Simșat. Știu că ea simșat și ne hărsim mult stividem, că dimi maș boațea, zisim că înțo aveam abzătă și este una boații ca un hârhârici, așiți, este una boații mult îmșată. Și... Doar ne hărsim mult că bine din vizum niheamă. Nu știu, ți-ai tu mintitora cu acest proiectul timinduiști, cât eu vrei, ți-ai că lipsește strategie tu bani. Care e strategia? Mai nu văd că strategie tu bani tia asta, nu-l vizui ca un proiect, îl vizui ca tițiva de luadrăm noi doi și ne hârsim că luadrăm. A curhi scură m-am șat, ora tot, eu am multi cărți de cilimeni, de multe ori curhi s-am cupur și cam multi, ca să, și mutresc cu cum sunt, usibă lișor de apreaduțare și să-i hârsească pifciori. Nu știu, ca fi permit, fua și un harau, este un pui picipit la capului, nasul-i disea puilăi, știi? Este produs cu puilăi. Care răzneți acasă. Și puilăi ăsta este produs cântic din mea înviță maia mea pe mine și cumva atunci când a pridus și este un pui picipit la capului, nisi uidisi multul să bagă și cântic și așa și-am beață. Mai băgai cântiții la Pilisterul a Hurhea și Sculia, am aplaudat din șpirep niheamă, că vinioara azi. Mult îmi jade lipsește să le ascultați, că așiți cu zboară, nu para putem să le spunem noi, să le scutem tu mic Dani mușuteața. Mă spunem multi tuiali când le adrăm, mă spunem multi tuiali și de bana noastră, că la asta la Pilisterul a Hurhea și Sculia, ea ne avea atunci o dăscăliță cam dăscălamni și este acolo, sunt niscânti zboară, carte albă și grami la ei, dăscălița e dăscă lamni. Și arăsim cumva, când ahurhești să arăți de lucruri care nu te arisescu, să așează cam mai bine. Și la multul mersi să dar apes loc și pe noi, știi noi pe metură cu voi, este Roma de Brum, este un permit mult îmșat și pe engleză, și pe armânești, și pe mucânești. Și acolo ne aduce aminte un zbor, era Jom. Și maile mele ne mai ziceau Jom, de-au aficior când ne măcată. Și dați-a când îmi vine Jom, na, fu ușat. Mai era o parte că era cu lamnia care zicea timâc, fără până dinicată. Și la fel, Maia Bafana Nadra lapte sau ce, dinicat, și dinicatul ăsta nu-l mai zici de multul chiroș, mult umșată și... Este mult umșată, vreau să spun că sunt umșate multul turlia, este mult umșată turlia tu care dusești pe armânești zboarele, este tine pistipseare, nu știu, ți ia multul chirol, capsul tu dicționarii, cum adari, și mai caftul, că sunt multe zboare din nu le știu și ahurchesc cu caftul și tu dicționar și pe italiană și pe spaniolă, că nu, și pe turțești și pe gârțești, cumva ca să duchesc cu cum, nu știu, aveam la un nid mult agiună, era un Schweizer, și că vai, știi, de Elveția, da, nu ne zic, și zic și Zvițera, că parcă ni se uitisea cam agene. Caftul zboară-li multinin, mi hârsescu că de-ați zici că nu mi-a lăsat limba, cumva hârhir zină tora, că maca bugai tu lucru, ini. Și nu hârsim, adrai Charlie Brown este
di Schulz, sunt este una cârtică mult umșată, aliane mult iarisești și adrai stop motion, fu protoară nu este adrat ca la carte, stop motion când o dar caduri și dai lucrurile cât iniheamă și după aia când îl ileți, hascanda este animat. Și noi zicem Costa Murnu al Charlie Brown și este acolo, este mașună și caie, nu-i mare lucru, dar nu, ea ne-a cât o slișină de râdeare când o ghivăsi protaoară, că zici, mă, hai să o dar, că era Costa Murnu care didea cu tufechea, poc, zici, nu mai am gugoașii, câțe, mi doare urmazlu. Și este și una lugurie de lucruri. Care are piciuriților. Tora tu Sony este Carmen Tiderle, a s-a pridu Carmen Tiderle, care este una poetă de Oadi București. Ea lucră mulți ani cu advertising, eu așa o știam ninti. Ama are niscânti poezia și hariși și niheamă ni prăxiti. Și asta cuvintul este tot de Iași. Sunt ușcurte, este la dar onia, dar lipsește și îți duchească tu armânești de aliheații vrea. Care-i noima? Și este mult umșată. Pe mine mi-a risesc cu tuti și ațealii cu Pepa și Todi. Pepa și Todi, ațealii sunt mult buni, sunt multe cărți, pe angliceaști sunt Gerald Spighi. Sunt mult umșate, că acolo ei zic de multe ori idili zboară. Și așa iar mâna alianii, malișor. Și cilimeanii nu duchescu, ca și eu îi zic și alianii, mă, Iani, ți-a dat la engleză. Învițați-vă, mama, nu învițăm, mașină jucăm. Și ne arăta permitile astea și duchei că el nici nu duchea și când am dat. Și de-aia mi-a cățai să le dar pe astea cu Pepa și Todi, că sunt și ale mult umșati și tot zic nica noară, zici și Pepa, zici și Todi idiul lucru și țiva tot va s-ar mână. Ne cărțim că a cățași să Andreza este un singir de a jocuri armânești și avem de si băcât cam alungul. Că dimi, așa cum zisim, sunt tuti, mirachi și eu țicara că nu știu cilimean, mi-zi așteptu ca fioară să le ascultu și ne-ari hari mult de boața ta, de boața lianii și nu știu, și alti dadi va sia urnechi de latini și va să dare idiul lucru cu cilimeania lor, că este un chirou mult umșat trecut de aduntul taifă și tuidul chiro nici înveață țiva. Nici nu duce. Nu că înveață armânești, am avut cum să dară lucrurile, cum să dară un video, cum te vede pe tine acolo cum lucrezi și cum eu nu adrai bana mea video. Bana mea nu adrai video, eu la dara și lipsește să mi-a dar cam profesionistă și zici să-mi iau un microfon cam bun. Noi avem nici când un microfon de ăsta, de păzare, nu care știți. Și cum le-a dar, mi de adevăr profesionist, și arădă, dar așa putui, și tu pandemie fu un chiro tamam bun de adrari cu Iani, lucrurile astea. Și tu chiro de pandemie, că tituți fu Zori. Zori Tiani, că nu mai zuțea la sculi. Și cu soț nu-ți vedea așa și noi tot să Dumnezeu, noi fum ghini, că avem ți și dem, ți mâncăm, ți zbem, nu fulișor, adrăm multe lucruri ca să treacă chirul la onia și adrăm și niheam în și zuma și cam arahade, nu m-aș alăgat să cu bani. Teo hărioasă ti toți ne zisești ora seara ajunsim niheamă câtă tu bitisită și ca di cafioară știi că avem nici când te întrebări tu bitisită ti cafio aspiții-l avem
Și prota este ți zbor armănesc cu țarii Hari. I vașai mai multe zboare, ți au Hari, nu știu. Mana mea, și multe Merisescu, mi mindui multul la asta, multul. Mirachi este zborul care mi arisește multul. Ama și Anacră. Anacră. Mi se pare un zbor mult bun. Tu bana lipsește să ai Anacră. Yeah. Asta ajunge acolo îți băgași tu minte. Și tora, nu știu, ții măcări armânești, e măcari armânească țarii Hari? Eu toate le-am ligate, ca și la permite, știi, le-am ligate de oameni. Merisescu piperchile adrate de mama, acum dar top ce șpită tetia mea, nu dar cană. Este, Merisescu toate măcările, sau cu zunaca drag de Tanti Maria. Dar le-am și ligate de oameni, de alihia, și măcările și zboarele, și cântisle. Că asta cu cântisle mi minduia și că... Vine și la întrebarea cu cânticul. Ți cântic țarii. Pe mine mă risesc cu mult cântisle din nuntă. Nu le licea roșii. Și era ghini, era uidisit că au Hari cântisle care sunt la Harau. Nălilicea roșii mi-a risește multul de multul. Am niscânti cântiții, de le cântam cu tata când o imnam pe sucăci. Noi doi când un priimnam, noi doi ne cântam armânești. Și era Rufei, al Vasile Muș, și toate astea patriotice. N-aveam un dor de hoară, în zeană în sus, la cânură, noi him armâni de vârchiro, deci toate astea noi le cântam și cumva ne-ar rămaseră, dar asta cu Rufeli este arăche de suflet la mine. Mult o agândoasă. Minduia radit la Rufeli. Hărioasă Teonă, hărsi mult stia avem trasera oaspite, tu mă abeta armânească și m-ați vrei, nu știu, să dăți așa și țiva tu bitisită. Mai mi hărsesc și eu mult că Ingrid, mici dusihni cheamă că Ingrid, ți zic că am utilitărilor le zic să hărsească de bana lor, ca fizu, când o să scoală tahina să hărsească, când o să bagă de seară să hărsească, că mai trică unul zu, și să dară maști le si uidisește, ți le arisește. Sigur, acolo, ligați la geamul lor. Atâta. Hărioasă, te este zboară și nu voi să greșesc să spun că în ajutar tia este emisii live Tănase Cucliciu și Maria Cucliciu Crăciun. Sunt o frați, ca și cum știți. Și nu voi să greșesc să-i hârțusim mult și al Viorel Crăciun, care e ca fioară, este acolo pe social media, t-ați dat hăbarea mai largă pe cât mai multe grupuri armânești. Și ți zic, să ne vedem cu Ghini și alantă stămână, mintesul că alantă stămână va siți live cu Alexandra și va vedem ți oaspi de simasi va să aibă și a tumțea. Hărioasă Teo, ti bășem și îți dus minte lucrurile astea cu permifili ti ficiuriți că este te anami. Mi hărsesc mult de mult. Seară bună!